Mamă, de ce îmi pleacă cu ea, bă? Nu să la... Mare! Dă bambina jos. Să la aduc, mare. Poți, mă? Intră și în asta la... Mai lasă, mai las că el mai ia fir. Ai văzut cum? Las, pe nu i-am tras-o de tot. Da. N-auzi că mai trage de Da. ea. Să vedem surpriza ce e în el. E? Este. Bă, dar nu te încurcă bambina aia, că cate în el. Lasă-o, dracu. Păi, lasă-mă, că tu mâlinează în continuare. Da. Asta ca să dai, că cine știe că o să dă peste cap, nu? Și rup firul. Hai. Te grăbi, iubi. Și pula ta. Ușor, ușor. Doare mâna. Lasă. Oricum e înțepat. Uite-o cum face. Hai că e aproape. Acum trebuie să iasă. Du-te mult încolo cu el, Fane. Mai du-te mai în pas încolo. Așa, Fane. Ia stai, să văd dacă pot să trec pe sub asta. Vezi, poate îl încurci. Așa, bravo. Gata, Fane. Hai, mâlinează. Bagă-l pe ăla jos. Lasă-l că e jos, văd eu. Tu stă încoace. Da. Hai să-l vedem. Ușor. Poți să-l scoți la... Lasă că vine, e mare, mă. Bravo, Fane. Hai să-l scoate, mă. Urmă pe tine. Lasă-l așa. Mai lasă-l. Bate-l, da. Nu l-ai luat. Nu l-ai luat, creang. Lasă-l acolo. Bă, scoateți-l. Bravo! Nu, sta cele bune.